Pe lângă meciurile de fotbal ale Cupei Mondiale, la TV probabil am mai văzut știri legate de corupția FIFA, de, cred eu, puțin tratament preferențial pentru Argentina sau de premii dubioase pentru pace. Cam asta este FIFA în prezent. Dar chiar trebuie să fie așa, pentru că iată care e problema. 6 din cele 8 echipe din sferturile de finală ale Cupei Mondiale au fost europene. 3 dintre cele 4 echipe din semifinale au fost europene, iar finala are și ea o echipă europeană. Cupa Mondială este pur și simplu dominată de echipele europene, iar anul acesta nu este o excepție. Țările europene au câștigat 5 dintre ultimele 8 ediții ale Cupei Mondiale. Așadar, ce s-ar întâmpla dacă Europa ar părăsi pur și simplu FIFA? Și poate chiar și-ar crea propria Cupă Mondială rivală? Ar putea să funcționeze? Ca să răspundem la asta, trebuie mai întâi să înțelegem cum funcționează de fapt ecosistemul fotbalului. Să luăm ca exemplu un club precum Steaua București. Steaua București joacă în sistemul fotbalistic din România, care se află sub autoritatea Federației Române de Fotbal. La rândul ei, Federația Română de Fotbal este membra a două organizații mult mai mari. Prima este UEFA, care administrează fotbalul european, iar a doua este FIFA, care administrează fotbalul la nivel mondial. Același lucru este valabil pentru toate cele 55 de federații naționale de fotbal din Europa. Toate sunt membre atât UEFA cât și FIFA. Însă Europa reprezintă doar o parte a sistemului global al fotbalului. În restul lumii mai există încă 156 de federații naționale care sunt membre FIFA, ceea ce ridică totalul la 211. Iar la fel cum Europa are UEFA, și celelalte regiuni ale lumii au propriile lor confederații continentale. UEFA este instituția responsabilă de organizarea fotbalului european. Ea organizează competiții precum Campionatul European și Liga Națiunilor pentru echipe naționale, dar și Liga Campionilor, Europa League și Conference League pentru cluburi. FIFA, în schimb, administrează fotbalul la nivel global, iar, cel mai important pentru acest videoclip, organizează Cupa Mondială. În esență, FIFA este un club uriaș la nivel mondial, format din aceste 211 federații naționale. Iar atunci când FIFA ia una dintre cele mai importante decizii, membrii trebuie să voteze. Cine devine președintele FIFA, se votează. Se schimbă regulile FIFA, se votează. Și chiar și cine va găzdui Cupa Mondială, tot prin vot se decide. Sistemul este remarcabil de simplu. Fiecare federație națională, indiferent de mărimea sau influența sa, primește exact un vot. Germania, Franța și Brazilia au câte un vot fiecare, dar la fel au și San Marino, Curaçao sau Togo. La prima vedere, acest sistem pare perfect echitabil, dar înseamnă că Europa, deși este fără îndoială centrul fotbalului mondial, are surprinzător de puțină influență în cadrul FIFA. UEFA are 55 de federații membre, FIFA are 211. Așadar, chiar dacă toate federațiile europene ar vota împreună, Europa ar controla doar aproximativ 26% din totalul voturilor. Iar asta deschide o ușă favoritismului și potențialei corupții. FIFA oferă miliarde de euro federațiilor naționale de fotbal, iar multe dintre ele depind în mare măsură de acești bani. Așa că, dacă candidezi la funcția de președinte FIFA, este esențial să le menții de partea ta. Până la urmă, dacă federația ta a primit milioane de euro sub actualul președinte, de ce ai vota împotriva lui? Pentru mine, cel mai bun exemplu despre cum funcționează aceste stimulente este alegerea lui Gianni Infantino ca președinte FIFA în 2016. Unul dintre principalele sale promisiuni din campanie a fost extinderea Cupei Mondiale de la 32 la 40 de echipe, iar ulterior FIFA a mers și mai departe, mărind competiția la 48 de echipe. Și cine a avut cel mai mult de câștigat din această extindere? Țările care până atunci întâmpinau dificultăți în calificare, în special cele din Africa și Asia, regiuni care împreună reprezintă un bloc electoral uriaș în cadrul FIFA. Și ghici cine a câștigat alegerile? Infantino. Acum, a fost el ales pentru că era cel mai potrivit om pentru funcție? Sau promisiunea că mai multe țări vor avea acces la cea mai importantă competiție de fotbal l-a ajutat din punct de vedere politic? Vă las pe voi să decideți, deși eu cred că răspunsul e destul de evident. Așadar, avem o problemă destul de clară. Infantino și conducerea FIFA au nevoie de voturile federațiilor mai mici pentru a rămâne la putere, iar în același timp controlează o mare parte dintre beneficiile pe care acele federații le primesc. Conflictul de interes este cât se poate de evident și nu este deloc surprinzător că FIFA continuă să fie măcinată de scandaluri de corupție. Așadar, ce poate face Europa în privința asta? Din punctul meu de vedere există în esență 3 opțiuni. Prima este foarte simplă. Acceptăm situația, spunem aia e și nu facem absolut nimic. Desigur, vom continua să ne plângem de FIFA și vom continua să votăm împotriva lui Infantino, dar în cele din urmă vom continua să pierdem. A doua opțiune este să încercăm să reformăm FIFA din interior. Sună bine, nu? Dar după cum am văzut, este incredibil de dificil. Europa are doar 55 de voturi din totalul de 211. Însă Europa are ceva mult mai puternic decât voturile. Are fotbalul.
Franța, Germania, Spania, Anglia, Italia, Portugalia și, bineînțeles, cea mai bună dintre toate, România, o cupă mondială fără aceste țări nu ar mai fi cu adevărat o cupă mondială. FIFA are nevoie de Europa, iar asta îi oferă UEFA o putere de negociere uriașă. Dacă, și acesta este un mare dacă, toate cele 55 de federații europene sunt dispuse să vorbească cu o singură voce. Și aici apare, bineînțeles, problema principală, pentru că, la fel ca în aproape orice alt domeniu din Europa vorbește de regulă printr-o cacofonie de voci diferite. Dacă Federația Română de Fotbal ar părăsi singură FIFA, ar fi un dezastru pentru România, fără cupă mondială, o lovitură financiară uriașă și consecințe sportive serioase. Între timp, FIFA și-ar vedea liniștită de treabă. Dar dacă toate cele 55 de federații europene ar pleca împreună, sau măcar ar amenința în mod credibil că vor face asta, atunci povestea ar fi cu totul alta. Și nici măcar nu ar fi ceva fără precedent. În 2021, când FIFA promova ideea organizării Cupei Mondiale odată la 2 ani, au apărut informații potrivit cărora cel puțin 12 federații europene luau în calcul opțiunea nucleară, părăsirea completă a FIFA. Iar în cele din urmă propunerea nu a ajuns nicăieri. Așadar, presiunea exercitată de Europa poate funcționa, dar dacă nu funcționează, atunci rămâne opțiunea a treia, să părăsească FIFA și să creeze ceva nou. Și nici măcar asta nu ar fi fără precedent în sport. Un exemplu vine din lumea golfului. În 2022, Live Golf a fost lansată ca un competitor direct al consacratului PGA Tour. A atras unii dintre cei mai buni jucători din lume și a obligat vechiul sistem să facă față unui rival autentic. Desigur, fotbalul este mult mai mare și mult mai complex, dar principiul de bază este același. Dacă UEFA și toate cele 55 de federații europene ar părăsi FIFA, Cupa Mondială ar fi grav afectată. Iar dacă UEFA ar reuși să convingă CONMEBOL, Confederația Sud-Americană, cu care are deja o relație foarte apropiată, să li se alăture și să creeze o nouă competiție mondială, poate ceva precum Cupa Națiunilor, atunci este posibil ca și restul lumii să li se alăture destul de repede. Probabil unii dintre voi mai țineți minte scandalul mare care a fost acum 4 ani când Qatar a fost desemnată cea care va organiza Cupa Mondială de atunci. Câți bani s-au cheltuit, șpăgi, șantiere cu victime și cum toată lumea se declara șocată că FIFA acordați organizarea Cupei Mondiale Qatarului. Dar, la urma urmei, Qatar nu este cea care a creat acest sistem. Qatar doar a profitat de un sistem pe care noi l-am tolerat și din care am făcut parte timp de zeci de ani. Așa că, în loc să facă gesturi simbolice odată la 4 ani, Europa ar trebui să folosească în sfârșit uriașa putere pe care o are pentru a schimba FIFA din interior și să meargă cu toată hotărârea pe varianta numărul 2, iar unele dintre reforme mi se par destul de evidente. În primul rând, alegerile pentru președinția FIFA trebuie să devină transparente. În prezent votul este secret, așa că nu avem nicio idee cum a votat fiecare federație națională. A votat Germania pentru Infantino, dar Franța, Anglia, nu știm. Asta trebuie să se schimbe. În al doilea rând, finanțarea programelor de dezvoltare ale FIFA trebuie separată de conducerea politică a organizației. FIFA ar trebui, fără îndoială, să continue să finanțeze terenuri de fotbal, centre de pregătire și programe de dezvoltare în întreaga lume. Însă acești bani ar trebui distribuiți de un organism cu adevărat independent, nu de aceeași conducere care depinde de voturile federațiilor ce beneficiază de aceste fonduri. Europa, la fel ca în politică, trebuie să realizeze în sfârșit cât de multă putere are și să înceapă să o folosească. Iar dacă FIFA tot refuză să se schimbe, ei bine, există întotdeauna opțiunea a treia, pentru că FIFA nu deține fotbalul. Mulțumesc mult pentru vizionare, mulțumiri membrilor canalului și ne revedem în următorul video.